Salut! Salut, Savarina. Dacă fac accident cu cineva să merg pe drum fără să am cu el roleplay, ăsta nu e non-roleplay? Stai așa. Ai făcut accident cu cineva? Da, mergeam cu mașina așa, dar gen am sărit după geam, că n-am avut centura pusă și am murit. Roleplay? Păi da, acel cineva practic nu trebuie să vină și să te ducă la spital să te... Hi, ha, ha. Practic. Care a fost Ion, șmecherul care nu duce pe nimeni la... Eu te cred, o filmare ai. Da? Păi da, dar ID-ul băiatului care te-a omorât, l-ai? Păi dacă a dat cu mine în aer, Savarina, ce ai tu Nu aici? știu că e Ion, dacă nu cumva e altcineva. Eu pe locul tău văd că Știu ai că- murit de mâna ta, practic. A, păi Ion se plimbă cu aia galbenă pe aici, acum un Lamborghini. Eu te cred că se plimbă Ion. Dar poate mai e și alt Ion. Înțelegi? Bine, ce să... Bine, mă, Mi-au respam și gata, mersi El îl frumos, cheamă hai, Ion. Și spam poate și pe băiatul ăsta îl cheamă Ion. Te cheamă Ion? Salut Ion. Asta mai Nu, convins, domnul. Savarina. Aș mă că Ion te cheamă astăzi, n-auzi? Bine, domn. Da, mă, e la Bă, spital, mă, e la spital. Unde mi-e bre mașina? Mă, stai pe loc, mă, băiatule, mă, ia stai, mă, pe loc. Ia lasă-l, mă, jos din brațe pe ăla, mă. L-a și luat cu aia. Acum, gen. Stați așa, domnul. Ce fac? Ia stai, mă, pe loc. Ce-a încercat, mă, zdreanța aia să facă, mă? Ia treci, mă, tu în genunchi, hai. De ce l-a omorât pe ăla, mă? Asta e că era mult. Ia, urcă-te la mine în mașină, rapid, hai. Hai, mă, n-auzi, repede la mine în mașină, hai. Da, mă. Urcă repede, hai. Că te gândi la mă, căcată. Stai pe loc, stai pe loc, stai pe loc, stai pe loc. Aruncă tot ce pe tine, dezbracă-te și aruncă tot ce pe tine. Gen și geanta, aruncă gen geanta și asta ce pe tine. Mamă, stai să arunc acolo în boschet. Hai, aruncă-l. Mai repede. Și haine, tot, absolut tot. Nu, Hai. frate, că după... Și haine, bă, n-auzi, că frig, e mi-e cald la frig, mine, e frate. cald la mine mașină, hai! Și haine, tot, n-auzi? Rapid, Nu știu, Nu te- frate. te distrug. Mai vin Moise, stai așa să văd care-i faza cu băieții ăștia. Hai, mai repede, urcă. Urcă repede, hai. În locul ăsta ia fugeam Vezi că deja. vine. E după copac, e după copac. Păi, puțin pe genul, credeți, adică de pe... Cum vorbește? De ce? Coboară jos. Coboară jos, mă, n-auzi? Ok. Coboară jos. Mamă, să mă rog, familia mea, ce frig e. Degeaba dacă nu rulează. Te clănțâni așa dinții, mamă. Asta, deci, am- Rol pe adevărat, ești nebun? Dar de unde ia milion, coaie? De unde ia milion? De unde? De unde ia milionul? Din cur, de unde îl ia? Mi-ai luat? Da, mă, hai. Ciudat că porți pan... Porți... Doamne, porți... Nu ții hainele în kilos, mă! Ciudatule. Pe la amândoi. Stai, mă, că m-a jefuit unul cu aia. Hai că ți le iau pe ăsta acum, a? Auzi? Da, spune. De unde ai luat tu milionul ăla? Din cur? Din chiloți. Din chiloți? Des. Nu știi tu că avea bani în chiloți. Ce? M-am uitat în chiloții lui, n-ai văzut că l-am percheziționat? Ei, de unde știi tu că aveai 1.000.000 în chiloți acolo? Ce-ar fi băgat L-am cu tine? percheziționat în chiloți, m-am uitat prin chiloții lui, că era în chiloți și el a banii din chiloți. I-am și zis că e ciudat că poartă banii în chiloți.
Eu cred că ai profitat de acest lucru și... De ce am profitat? Ai profitat. Și ce întrebare? Mă, tu aveai bani la chiloți? Poftim? Tu aveai bani la chiloți? Adică? Te întreb, aveai bani la chiloți? Ții banii la chiloți? Gen, te-a dezbrăcat omul ăsta, tu ții de felul tău banii la chiloți, la boxeri? Dacă l-am percheziționat și am găsit acolo, Da, de asta nu mi-am dat seama. Păi, te întreb pe tine, dacă tu ții gen, te întreb pe tine. Nu. Asta ce să ajung. Mhm. Amândoi dați să ghiceți acum. Păi, nu ne dai la amândoi, atunci. Cum adică nu vă dau? Păi, de ce să ne dai? Dacă și el a greșit și eu am greșit. Păi de ce să nu vă dau? Întrebarea este mai Pentru bună. că am greșit amândoi. Ar fi mai bine să o lăsăm așa și... Exact. Vezi? Amândoi nu să o lăsăm așa. Mă, ce place de voi, mă. Dar tu mă trimis la gir, cât 120. Așa ai făcut. Păi urât așa. O băieți, mă să-l percheți, să-i găsești tu banii la chiloți. Am văzut foarte mulți oameni care aveau foarte mulți bani în bagnote mari, băgate în spate la chiloți. Foarte mulți oameni. Chiar ai fi surprins câți oameni poartă bani la chiloți. Bă, voi vă țineți banii la chiloți, bă? Întreb și eu, adică ca să știu dacă poate... Ia uite, poate fac și eu așa pe viitor. Țin și eu. Ia stați așa. Puțin. Doar sunt curios. Pablo? Bă, Vlăduț ăsta al dracu să fie, bă, ce faceți, bă, își bate joc. A zis, salut, bro. Am și eu o problemă cu Vlăduț ăsta, nu știu ce helper sau ce e. Dă-i bani, frate, dă-i bani. Vrei să-i dau eu? Face și la care vine. Stai că-i dau eu bani. La primul pentru respectare pe care că merge să vorbească cu ăla și n-am mai venit înapoi să-mi zică nimic. Acum am fost omorât, am făcut tichet să văd de ce am fost omorât, s-a băgat în un clip că merge să vorbească cu ăla Sanchi și n-am mai venit înapoi. Deci fac câte 2 tichete să vină altă admin să rezolve. E, Pablo, am și o întrebare. Tu porți banii la chiloți? Da. Deci se poate? Când am mai avut buzunare, da, normal. Ui, băi, coi, mi se pune aiurea, adică pe sedi o fază. Mai bagi acolo, am băgat acolo la elastic, știi? Na, pe mine, pus să poți să se dezbrace de geantă, de tot. Și după aia îl percheziționă și lua milionul de la chiloți. Nu putea să-l percheziționeze de înainte? Îți dai seama că nu avea la banii la chiloți puși. Asta zic și eu. Doamne, coi. Deci, nu, practic, nu știu, prins red-handed, cum ar veni, părerea mea. Mamă. Uite, și acum cu e vina? Păi, practic, e vine la amândoi, nu? Ăla i-a dat milionul, ăla a luat milionul. Nu? Ce zic? Păi, Bă, să da. venim. Aia, acum, dacă au făcut rol pe ăsta, l-au făcut. Ce să mai avea banii la kilos dacă i-a dat, nu? Ok. Hai mă, plecați de aici, mă. Bă, Auzi? știi cu cine s-a găsit, mă, Rambose până seara asta? E? Cu Sali și cu Havik. A. Și-a luat CK? Nu, că era vorba gen că l-a luat pe Havik, când Havik a scos pistolul la Ionuț Irimia, băiatul ăla cu probleme, o să indică i-a furat, a vrut să-i fure mașina, mă rog, dar și Ionuț a scos pistolul la el. Și pe Ionuț l-a lăsat și pe Havik l-a luat. Salut! Salut! Băi, tu s-a